Salutare, eu sunt Mario și mă bucur să ne revedem pentru că în acest video o să discutăm despre investiții pentru începători. Cum să începi, care este cea mai bună metodă pentru a începe și ce sfaturi am pentru cei care sunt la început de drum în investiții. Am început să investesc acum aproximativ 7-8 ani de zile și acum am 28 de ani, adică am început pe la 20 de ani. În acel moment, habar nu aveam de investiții, dar citeam eu foarte multe cărți, bloguri despre domeniul financiar și urmăream oameni de succes și încet am învățat lucrurile de bază despre investiții și am realizat că cel mai important lucru este să începi cât mai devreme posibil. Deoarece cu cât începi mai devreme să investești, cu atât beneficiile vor fi mai mari în timp. O să ai avantajul dobânzii compuse, despre care Einstein a spus că este a noua minune a lumii. Moșulică Warren Buffett și alți guru ai investițiilor ne oferă informații valoroase despre investiții și toți o să vedeți că vorbesc despre puterea dobânzii compuse. Am reușit și eu să învăț câte ceva despre aceste lucruri la 20 de ani, dar a trebuit să încep efectiv să investesc sume mici pentru a înțelege cu adevărat despre ce este vorba. Dacă o să începi să investești de vreme, o să faci greșeli de vreme, dar o să ai timp să înveți din aceste greșeli. Când ești tânăr, ai un apetit mai mare pentru risc pentru că ești dispus să riști mai mult pentru a obține profituri mai mari. Tu vrei să faci bani și atunci vrei să riști mai mult. Ești dispus să riști, dar este și normal să fie așa pentru că nu ai foarte multe de pierdut. Nu ai nici sume de bani foarte mari, care oricum nu fac diferența, nu ai familie, nu ai copii și ești răspunzător doar pentru tine. O greșeală făcută la 30-40 de ani te costă mai mult decât o greșeală făcută la 20 de ani. Când deja ajungi la o vârstă de 40, 50, 60 de ani, ești mult mai conservator când vine vorba de investiții. Prima carte care m-a făcut să înțeleg de ce este important să investești se numește Cel mai bogat om din Babilon. Este scrisă de George Samuel Clayson sau ceva, în care ți se spune în repetate rânduri să pui banii să lucreze pentru tine. Sunt foarte multe cărți despre investiții în care o să învățați despre a te plăti pe tine primul și de a investi constant, lunar, deoarece în acest mod vei fi avantajat de faptul că o să obții, așa cum spun americanii, dollar cost averaging, adică o să obții un preț mediu foarte bun pentru investiția făcută. Odată cumperi mai sus, odată mai jos, dar prețul mediu este cel optim, cel bun. Și o să ai investițiile făcute pe o perioadă mai lungă de timp. Niciodată să nu cumperi sau să faci o investiție o singură dată cu toți banii pe care îi ai. Adică dacă ai 10.000 de euro, nu te hazarda. Nu cumpăra de toți banii acțiuni, spre exemplu, într-o singură lună, chiar dacă tu crezi că prețul este mic. S-ar putea ca prețul să o ia în jos și mai mult. Și o să-ți pară rău că nu ai păstrat o parte din bani pentru a putea cumpăra în continuare. Investiți lună de lună, de preferat cu o sumă fixă. Prima sumă investită de mine a fost 300 de euro în ETF-ul S&P 500. După care am început cu 30, 50 de euro, 100 de euro lunar, în funcție de cum aveam să cumpăr acțiuni. Nu este optim, trebuia să investesc cei 300 de euro mai eșalonat, dar este ok. Nu era o sumă foarte mare. Am cumpărat acțiuni la prețuri foarte bune de-a lungul timpului, însă neavând bani cu adevărat pentru a investi, chiar dacă procentual câștigurile au fost foarte bune, destul de mari, tradus în bani, nu am făcut foarte mulți bani. Câteva sute de euro sau mii de euro maxim pentru că suma investită a fost foarte, foarte mică. Și atunci degeaba ai 10x sau 100x pentru că suma este foarte mică. Eu mai aveam bani deoparte, dar mi era frică să investesc pe toți, deoarece în perioada aceea aveam o altă mentalitate și consideram că este bine să ai și niște bani la bancă. Dar în afară de fondul de urgență, dacă ții bani în bancă, este o prostie, pentru că apare inflația și tu pierzi bani. Deși suma este exact aceeași, pierzi din puterea de cumpărare a banilor respectivi. Ceea ce vreau să vă arăt este că puteți începe de la nimic, de la 50 de euro, 100 de euro și puteți deveni milionar până la 30-40 de ani. Lucrurile despre care o să discutăm cu siguranță te vor ajuta dacă ești la început de drum și nu numai. Sigur o să ai nevoie și de timp și de răbdare, dar trebuie să înțelegi câteva principii de bază în investiții. Primul și cel mai important lucru este să te plătești pe tine primul. Asta o să găsești în toate cărțile despre educație financiară și investiții. Dar ce înseamnă acest lucru de fapt, să te plătești pe tine primul? Înseamnă să pui bani deoparte din cât câștigi, după toate cheltuielile pe care chiar nu le poți evita. Cele excepționale, cele indispensabile. Și aici discutăm despre poate chirie, dar dacă ești tânăr îți recomand să stai cu părinții și să scutești această cheltuială dacă nu câștigi suficient.
Și a doua este mâncare. Trebuie să-ți cumperi mâncare, n-ai ce să faci. Dar cam atât. Alte cheltuieli mai rar sau deloc. Sau reduse cât de mult se poate. De ce? De ce să ții banii așa, să îți iei de la gură? Pentru că vei ajunge să obții profituri mai repede. Așa cum spune Charlie Munger, partenerul lui moșulică Warren Buffett, până nu ai 100.000 de euro ar fi bine să mănânci doar cu tichetele de masă. Dacă nu poți să oprești un procent din cât câștigi lunar, 10, 20, 30, 40, 50 sau chiar 70% din cât câștigi, nu ai nicio speranță să îți crești valoarea, net worth-ul tău și bineînțeles că nu poți să faci mai mulți bani. Dacă câștigi peste 2500 de lei, ai 20 de ani, locuiești cu părinții și chiar îți dorești să ajungi bogat și să îți depășești condiția, poate, pui deoparte 1500-2000 de lei pe lună, lejer, și investești. Asta este părerea mea. Lași ieșitul în oraș deocamdată, hainele de firmă sau alte cheltuieli de acest gen și economisești. Decizia îți aparține, bineînțeles, dar ține cont că este una dintre cele mai importante decizii ale vieții tale. Dacă nu ești convins de ceea ce spun eu, încearcă să economisești minim 10% din cât câștigi pentru 2-3 ani de zile și o să vezi rezultatele. Iar peste 3 ani, singurul lucru de care vei fi nemulțumit este că ai pierdut 3 ani în care puteai să investești mai mult de 10% și să cumperi investiții la prețuri mai mici. Știu că o să primesc comentarii că nu e așa, că în România câștig 1000 de lei pe lună, de unde să mai și pun eu deoparte să investesc. Ok, ai dreptate, mai sunt și cazuri din acestea. Dar asta înseamnă că mai întâi trebuie să-ți crești valoarea, să aduci plus valoare locului de muncă pe care îl ai sau afacerii tale și să îți crești veniturile. Dacă tu aduci plus valoare companiei, chiar dacă șeful tău de la job nu te vede, nu vede munca și valoarea pe care o aduci tu în companie și nu îți crește salariul, dar te vor vedea alții. Fii bun în ceea ce faci și o să-ți crești venitul. Și aici bineînțeles că poți să-ți crești și abilitatea de a te vinde mai bine. Dar de cele mai multe ori problema nu este venitul, ci cheltuielile și stilul de viață pe care îl ai. La cele mai multe persoane, cheltuielile sunt direct proporționale cu veniturile. Sunt oameni care trăiesc de la lună la lună, dar treaba este că în aceeași situație sunt și cei care câștigă 2000 de lei pe lună și cei care câștigă 8000 de lei pe lună, iar în acest caz nu mai puteți veni cu scuze că trăim în România și că sunt salariile mici și așa mai departe. Dacă tu câștigi 8000 de lei pe lună și tot trăiești de la lună la lună, e clar că e o problemă de cheltuieli, nu de venit. Pentru a stabili exact, puteți folosi o agendă sau o aplicație mobilă în care să vă țineți absolut toate cheltuielile. Și dacă sunteți sinceri cu voi, o să vedeți singuri pe unde se scurg banii și unde puteți face ajustări pentru a putea economisi. Dacă cheltuielile sunt la același nivel cu veniturile și trăiți de la lună la lună, ai doar două opțiuni. Fie tai jos din cheltuieli, iar dacă asta chiar nu e posibil și ești la limită cu cheltuielile, doar cele indispensabile, atunci trebuie să-ți crești veniturile. Nu există altă variantă. Iar dacă alții în jurul tău câștigă mult mai mult, înseamnă că poți și tu. Trebuie doar să-ți dai seama cum. Nu mai căuta scuze că el are altă situație, a avut noroc și asta și asta și asta și are părinți bogați și bla bla bla. Fiecare cu drumul lui, dar asta nu înseamnă că tu nu poți să crești. Un mic secret aici, dacă vrei să fii cu adevărat bogat, cât mai repede posibil și vrei să ai un pas în fața celorlalți, trebuie să lucrezi la amândouă. Trebuie să lucrezi și la cheltuieli și la venituri. Gestionează-ți foarte bine cheltuielile, dar investește și în tine, crește-ți valoarea și în acest mod vor crește exponențial și veniturile. Următorul lucru pe care îl recomand este să faceți un fond de urgență. Am discutat mai devreme despre o sumă de bani pusă deoparte. Acest fond de urgență reprezintă suma totală pe care vă recomand să o aveți cash sau într-un cont bancar ușor accesibil. Este foarte important să aveți acest fond de urgență, deoarece dacă nu îl aveți, veți întâmpina probleme. Cam orice carte recomandă să aveți în fondul de urgență suma totală a cheltuielilor voastre lunare pentru o perioadă de 3-6 luni. Adică dacă tu ai nevoie pentru cheltuieli indispensabile de 500 de euro pe lună, încă un motiv în plus pentru care ar trebui să-ți cunoști cheltuielile și veniturile, la orice oră din zi și din noapte, când te întreabă cineva cât cheltui pe lună, ar trebui să știi, să ai aici în cap. Dacă ai nevoie de 500 de euro pe lună, ar trebui să ai un fond de urgență de 2-3 mii de euro, în cazul în care apare vreo problemă. Poate îți pierzi jobul, poate ai o cheltuială neprevăzută mai mare, poate ai o problemă medicală, poate un membru al familiei are o problemă. Orice chestie neprevăzută. Aceasta este o sumă minimă, zic eu,
Optim ar fi să ai undeva la 5-6 mii de euro, este suficient, dar asta depinde foarte mult și de situația ta individuală, de etapa din viață în care te afli, dacă ești o persoană mai conservatoare sau îți place să riști mai mult. Foarte important este acest fond de urgență pentru orice persoană. Și acum, după ce am format acest fond de urgență și avem niște bani în plus, am reușit să ne creștem veniturile poate sau să ne ajustăm cheltuielile și acum economisim 40% să zic sau 10% din venitul nostru lunar. Ce facem cu banii ăștia? Cum îi putem investi? Și tot moșulică, Warren Buffett, împreună cu mulți alți guru ai investițiilor, recomandă ca prima ta investiție nu ar trebui să fie în imobiliare, în acțiuni, într-un business sau în cripto. Prima ta investiție trebuie să o faci în tine. Ce vreau să spun cu acest lucru? Nu neapărat să-ți cumperi haine de firmă sau să schimbi freza, să arăți mai bine. Când spun să investești în tine, mă refer să investești în cunoștințele tale, în primul rând, în mintea ta, în experiența pe care o ai, în dezvoltarea aptitudinilor tale, încrederii în tine, în antreprenoriat, cum poți să începi o afacere, cum să cresc o afacere, despre finanțe, marketing, comunicare. Cu cât mai multe skill-uri ai, cu atât mai bine. Trebuie să investești în tine. Toți oamenii de succes au început cu asta. Și ghiși ce? Majoritatea au început de la zero. Cel mai mare și cel mai sigur profit pe care îl poți obține din investiții este din investiția în tine. Dacă continui să faci lucrurile în același fel pe care le faci acum și nu progresezi, dacă nu investești în tine mai întâi, rezultatele vor fi aceleași. Dacă vrei rezultate diferite, trebuie să faci lucrurile diferit. Dezvoltă-ți abilitățile, încrederea și obiceiurile sănătoase și te vor ajuta să faci mai mulți bani, să iei decizii mai bune în viață, care în final îți vor aduce mai mulți bani, dar și mai multă fericire, relații interumane mai bune și o relație cu iubita și cu familia ta mai bună. Eu mi-am dat seama că trebuie să devin un comunicator mai bun, să fiu un om mai calculat, mai așezat, să încep să citesc cărți, pentru că nu prea citeam sau nu citeam deloc. Aveam nevoie enorm să încep să citesc cărți, să îmi dezvolt vocabularul, modul de gândire. Studiați, participați la cursuri, webinarii, seminarii, tot ce găsiți gratuit și nu numai, mentori, cărți audio în mașină în loc de muzică, absolut orice care te ajută să te dezvolți. Nu uita că aceste lucruri despre care discutăm sunt extrem de importante. A doua cea mai bună investiție, după investiția în tine, este crearea unei afaceri. O afacere este ceva care îți poate aduce profituri mari, deoarece tu ești în controlul afacerii 100%. Este direct proporțională cu tine și eventual cu echipa ta, dacă este cazul. Primele două investiții sunt și corelate. Cu cât te dezvolți mai mult pe tine, cu atât afacerea ta va fi mai de succes. Și vă recomand să vă faceți afacerile voastre, deoarece este mai bine să pariezi pe tine decât pe oricine altcineva. Mi-am alocat un procent din banii câștigați pentru a investi în mine lună de lună, cumpăr cărți, cursuri, abonamente pe platforme pentru antreprenori, particip la seminarii, webinarii și așa mai departe. Tot ce găsești. Alte opțiuni pe care le aveți pentru investiții sunt acțiunile, imobiliarele, investițiile în alte afaceri, poate a prietenilor sau a apropiaților voștri, care au potențial de creștere, dar nu au bani la dispoziție pentru a investi. Puteți să investiți în obligațiuni, în cripto. Aveți mai multe instrumente prin care puteți investi. Indiferent de opțiunile alese, cel mai bun sfat pe care vi-l pot oferi este să investiți pe termen lung. Nu încerca să te îmbogățești peste noapte, mentalitatea de a investi azi cu profituri obținute mâine. Pentru că exact aceste lucruri te vor face să iei decizii pripite și greșite și în final te vor face să pierzi bani. În funcție de ce vârstă ai când vezi acest clip, de exemplu, deși suntem în România și avem mentalitatea puțin diferită, eu vă spun că dacă ai sub 40 sau chiar 50 de ani, încă mai ai mult timp la dispoziție pentru investiții. Atunci când am investit la bursă și într-o perioadă următoare, acțiunile au început să scadă și prețurile au început să ia la vale, eram puțin speriat. Dar ar trebui să te bucuri chiar dacă portofoliul tău scade, în special dacă investești în acțiuni cu dividend, în blue chips sau în ETF-uri, pentru că este o oportunitate de a cumpăra mai multe acțiuni la un preț mai mic. Și pentru mine a fost dificil să învăț asta și mi-a luat ceva timp. De ce este totuși bine să scadă? Pentru că în final economia își va reveni. Oricât de mare a fost o recesiune în trecut, mai devreme sau mai târziu piața și-a revenit. Și nu doar că și-a revenit, dar a depășit cu mult pragul anterior. De exemplu, în criza din 2008, când criza a apărut, au fost cele mai mari oportunități de cumpărare în mai toate domeniile. Și acum am avut o scădere la bursă și pe piața cripto,
și dacă e să discutăm despre prezent, eu cred că încă nici nu a venit marea criză. Imobiliarele nu au scăzut mai deloc deocamdată, așadar investim pe termen lung. Nu vă speriați, poate unii dintre voi au investit deja, au investit în ianuarie 2022 și după aia a venit această scădere, pentru că piața oricum își va reveni. Întotdeauna urmăriți să faceți dollar cost averaging, să prindeți un preț mediu cât mai bun posibil. Să nu intri și să cumperi cu o sumă de bani foarte mare o singură dată, pentru că s-ar putea să cumperi la un preț care ție ți se pare mic, dar după ce ai cumpărat, piața poate să scadă în continuare. Bun, haideți să ne oprim aici. Am discutat deja despre foarte multe sfaturi, despre multe lucruri de bază pe care ar trebui să le cunoști ca și începător în investiții. Am discutat puțin și despre mindset-ul pe care ar trebui să-l ai și de ce este important. Eu sper că acest video te va ajuta să începi să investești. Dacă mai aveți alte întrebări, le aștept jos în secțiunea de comentarii. Pot să mai fac clipuri despre acest subiect în viitor dacă vă place, așa că dă-i un like dacă ți-a plăcut acest video, fii sigur că te-ai abonat la canal și ai apăsat pe clopoțel ca să fii notificat când postez clipul următor. Până data viitoare, lasă zahărul deoparte și bagă proteine. Pace!